Bună, drăguților, și bine v-am găsit, v-am regăsit la o nouă citire. O nouă citire într-o singură variantă, vom face o citire de dragoste, așa cum v-am obișnuit. Astăzi m-am mutat aici jos. S-ar putea să-l auziți pe Tyson, cățelul meu. Deocamdată este afară, dar văd că se pregătește să vină înăuntru, așa că s-ar putea să-l auziți și sfărăind și mergând pe aici. Bun, haideți să vedem. Facem o etalare aproape personală despre tine și o anumită persoană. Gândește-te la persoana dragă ție sau cine vrei tu și vedem ce iese pe acolo. Vom folosi atât keeperul, tarotul, cât și un pachetel de oracol, cum ar fi acesta, unde arăt mai aici, da? Cum ar fi acesta. Da, tocmai ce vorbeam de lup. De lupul de Tyson. lupul de bulldog. Ia câtă-l. Bun. Sfărăilă. Nu l-ați mai văzut de mult pe sfărăilă, așa că a trebuit să revină în peisaj. Ok, o etalare totuși colectivă, vreau să țineți cont de acest aspect și iată am găsit bărbatul, energia masculină, da? Am uitat să spun că o să mă adresez ție ca fiind partea feminină, dacă ești bărbat, atunci o să te rog doar să inversezi rolul. Ok, vreau să te găsești pe tine, draga mea. Bărbatul am văzut că ține în față o sumă neașteptată de bani. Iar tu văd că aștepți o decizie și ai și o veste prostuță aici. Nu prea-mi place vestea pe care o vei primi. Bun. Tu și el în această perioadă, voi doi, cum veți fi, cum sunteți acum în prezent, știți, cum veți fi. Dar ne orientăm un pic spre viitor, că aia ne interesează cel mai mult, cred, sper că nu greșesc. Dacă e ceva aici între voi în viitor, dacă se anunță lucruri bune, frumoase sau ba. Și am așa, energia masculină. Energia masculină are succes în dragoste, în iubire, am cartea succesului, cât și o călătorie. Se pare că se pregătește pentru o vacanță. Se pregătește ori să vină să te întâlnească, dacă sunteți în relații bune, ori se pregătește să meargă într-o vacanță cu tine, ori pur și simplu merge într-o vacanță cu altcineva dacă știi că nu este cu tine și este cu altcineva. Dar energia pe care o are în acest moment este de a pleca, de a se distra, de a se simți bine, de momente din astea. Se pregătește pentru momente frumoase, plăcute, de relaxare. La tine apar aici niște vești proaste, dar văd totuși că rămâi într-o poziție onorabilă, adică încerci cumva să te abții, încerci cumva să rămâi cât se poate de calmă, de liniștită. De aceea spun că în unele cazuri s-ar putea ca energia masculină să se pregătească aici pentru ceva, dar asta nu înseamnă că neapărat va fi cu tine. Da, se poate și... Ok, între tine și energia masculină se pare că ai cartea deciziilor, a curții. E un fel de justiție aici, o hotărâre care se va lua în curând între voi doi. Poate fi ceva legal de asemenea. Ok, în viitorul apropiat văd aici că între tine și persoana de care tu întrebi este un alt personaj apare pe aici. Este un alt personaj, doar că e foarte interesant că omul ăsta face o strategie. Ideea este că se prezintă ca a fi un om foarte, foarte bun, dar în adâncul sufletului său este un hoț, este o persoană care vrea să, nu știu, se gândește să ia ceva de la tine. Deși îmi pare aici că ar fi un om bun. Sau este o persoană care se dă drept, nu știu, ca și cum încearcă să se laude cu o oarecare sumă de bani sau că are o oarecare stabilitate. Pentru că aici mi-apare ca și cum omul ăsta, așa în aparență, da, pare ca și cum ar fi un om bun și bogat în același timp. Dar apare și cartea hoțului, știi? Ori banii pe care i-a câștigat, dacă tu știi că ai de-a face sau între tine și persoana de care întrebi, există o altă energie masculină care are o situație financiară bună, banii ăștia s-ar putea să nu-i fi făcut pe o cale prea legală, să zic așa. Ok, hai să vedem un pic mai târziu. Iată că un pic mai târziu persoana de care tu întrebi se tot gândește la tine, începe să se gândească la tine, îi trec tot felul de gânduri prin minte.
Unele dintre ele fiind cât se poate de negative, adică nu prea se gândește așa de bine, știi? Are gânduri din astea destul de întunecate la adresa ta. Oare de ce, mă întreb? Oh, iarăși energii din astea. Măi, ce fac eu aici cu voi și ce faceți voi cu mine? Ce faceți voi cu mine? Ok, hai să vedem. Persoana la care tu te gândești în acest moment, ce face aici? Da, persoana la care tu te gândești, se pare că după această vacanță, după această perioadă în care se simte bine, se distrează, încheie ceva, încheie un contract, poate, sau o perioadă din viața sa se încheie, sau apare o supărare, un necaz poate fi aici. Chiar, Doamne ferește, un deces. În familie, sau prieteni, sau cineva apropiat, știi? Ok, la tine, ce mi-apare? La tine apare o oarecare schimbare după aceste vești, după perioada asta în care încerci să-ți menții cumpătul, încerci să rămâi pe poziție, apare o schimbare. Iată că la orizont se vede ceva. Se vede ceva frumos, se vede ceva ce te atrage, ești curioasă, te uiți aici printr-un binoclu și cumva la orizont se vede ceva foarte fain pentru tine. Bun, iată că s-a și stins o lumânărică aici. Ce înseamnă asta? Între voi doi mai apare aici o casă. Între tine și persoana de care tu întrebi, da? Apare o casă. Poate că aveți de împărțit ceva, poate că încă locuiți împreună în unele cazuri, că sunt și cazuri de genul, sau pur și simplu este o casă pe care, nu știu, trebuie să o împărțiți. Sau energia dintre voi doi, se pare că după o perioadă, aici mă uit un pic mai târziu, spre viitor, da? După o perioadă, văd energia masculină intră într-o oarecare depresie, intră într-un declin. Nu este prea bine. Acum, în prezent, se pare că are o energie foarte faină și este foarte, foarte bine, deși tu nu prea. Dar mai târziu apar schimbări pozitive la tine și negative la el. Știi cum e? Asta e. Iar aici, mai târziu, între tine și această persoană, apare iarăși oarecare întâlnire. Apare oarecare întâlnire. Da, parcă vă întâlniți undeva într-o cameră, undeva unde veți vorbi, unde veți mai comunica. Să vedem, va fi de bine sau nu? Și avem așa, e vorba de niște bani aici. Am împărțit niște bănuți neașteptați, se va discuta ceva despre o sumă de bani între tine și această persoană. Acum, na. Bun, hai să vedem ce ne spune și tarotul. Ce ne spune tarotul despre toată situația asta? Tu și omul acesta la care tu te gândești acum. Atât el cât și tu. Ce se întâmplă aici cu voi, între voi? Am un cavaler de cupe aici, s-a întors. Cineva din trecutul tău, posibil să se întoarcă. Persoana la care tu te gândești, tu, ce vrei tu, dacă mai vrei ceva de la acest om, dacă el mai vrea ceva de la tine. Și punem aici cum veți acționa, mă interesează. Fiecare, uite, la tine am prea multe cărți, nu le pot lua pe toate, nu știu ce am la 3. Bun, hai să văd între tine și el. Între tine și el acum în prezent mă interesează, după care o să scoatem câteva cărți și în viitor. Ok, la tine mi-apare un 4 de bâte, la el un 5 de bâte. Păi, ce crezi tu despre el, ce crede el despre tine? Păi tu crezi despre el că se distrează, că se simte bine, că este într-o armonie, el crede despre tine că ești foarte nervoasă, foarte agitată, chiar geloasă, poate chiar încearcă să te facă geloasă, este foarte probabil, posibil, da? El consideră că tu ești așa agitată, nervoasă, că nu-ți poți ține cumpătul și că este foarte probabil să-i zici vreo două, să zic așa. Da, este foarte probabil. Pe când tu crezi despre el că el este bine, că este într-o armonie aici. Hai să văd mai departe. Ce vrea el de la tine, ce vrei tu de la el? Păi el de la tine, se pare că el vrea cumva să te vadă că suferi, vrea cumva să te vadă că ești supărată, știi? Tu ce vrei de la el, vrei ca el să te aleagă pe tine. E foarte interesant, pentru că omul ăsta parcă simte așa nevoia să se răzbune pe tine.
Pe când tu, parcă așa, nu știu, cumva, parcă ai vrea totuși, l-ai vrea înapoi, ai vrea să fie cu tine, ai vrea să fiți acolo împreună, ai vrea să fie alegerea lui. Dar totuși omul ăsta nu are gânduri prea pozitive legate de tine. Foarte interesant aici. Hai că sunt curioasă și între voi doi și am aici steaua și 7 de cupe. Da, steaua e așa ceva visător. Este mai mult o relație în care se visează extrem de mult. Dorință mare de vindecare aici, de cunoaștere, de a ști. El parcă se gândește în acest moment. Este confuz, 7 de cupe arată o mare confuzie aici. Nu știe ce-și dorește, nu știe ce poftește. Ce-i poftește inimioara, nu știe nici el ce vrea. 7 de cupe arată o nehotărâre, arată faptul că are foarte multe opțiuni în față, că în acest moment e așa, lasă cam de unde alege, știi? Pe când la tine, văd că tu visezi la acest om, te gândești la el, deși, cum să zic, el parcă are impresia, vrea să te facă să suferi un pic, nu știu de ce, care-i treaba. Ok, cum vei acționa tu, cum va acționa el? Iată că până la urmă el cade așa într-o oarecare depresie, exact ce am văzut și mai devreme. Pe când la tine apare asul de monede. Tu acum ești ciufulită, cum s-ar spune. Ești tu ciufulită, dar după, eu cred că îți revii. Cu asul ăsta de monede, eu cred că tu îți revii. Pentru că așa vei acționa tu. Te uiți către viitorul tău, te uiți către ceva stabil, de durată pentru tine în viitor. El cum va acționa după toată nebunia asta și după toate momentele astea în care el încearcă să-ți facă ție cumva în ciudă, va pica într-o depresie, din câte văd. Deci, mai devreme l-am văzut la fel, într-un bar, consumând poate un pic cam mult. Aici, la fel, în cartea aceasta, da, 5 de cupe este reprezentat de acest bărbat care stă într-un bar și consumă un pic cam mult de necaz, de supărare, de toate. Pe când la tine, văd că tu te pui pe picioare, cum s-ar spune, știi? De aceea pe tine te-am văzut că te uiți în viitor, cumva, și acolo vezi tu că există o șansă pentru tine și că nu este totul pierdut, iar el se bucură acum de momentul prezent, după care intră într-un declin. Ok, se mai poate întâmpla ceva între tine și el în viitor? Hai să întrebăm și așa. Ce mai poate fi pe aici? Mai poate apărea ceva. Așa un 4 de monede. Se pare că nu renunțați totuși de tot. De tot nu se renunță aici. Nici tu nu renunți de tot, nici el nu renunță de tot. Pentru că aveți un 4 de monede. Totuși rămâne o energie așa încăpățânării între voi doi. Este ceva ce vă reține, o reținere, o încăpățânare. Adică nu văd împăcare dacă sunteți acum așa cum vă văd eu în acest moment. Dacă... Nu văd dacă se armonizează treaba neapărat între tine și el și se fluidizează totul. Nu, ce din contră. Totul rămâne cumva la fel, dar mai stabil, mai fără prea multe emoții, fără prea multe 8 de spade. Da, e un blocaj aici, ia câte un blocaj, parcă nu mai vorbiți unul cu celălalt. Purtați o mască la gură, asta înseamnă că există o lipsă a comunicării sau va exista. Și aici avem un 9 de spade, foarte mult stres. El te visează, se gândește la tine. Tu parcă închei comunicarea cu această persoană, nu vrei să mai discuți cu ea. Ai un blocaj la așa o teamă când vine vorba de această persoană, parcă nici nu-ți mai dorești să vorbești cu ea. Și totul se transformă așa într-un stres, cumva, într-o anxietate, o teamă că se poate repeta acest episod. Bun, hai să vedem ce ne spune și acel oracol pe care l-am pregătit aici pentru voi. Despre tine și despre el. Sau despre tine și despre ea. Dacă ești bărbat și asculți, ia să văd ce se poate ivi pe aici. Ce se poate ivi între tine și el? Ce mai simte el pentru tine? Mai simte el ceva pentru tine? Mai simte ea ceva pentru tine în cazul în care ești bărbat? Ce mai simte? Dar tu, ce ai prin suflet acolo? Între voi doi, dacă se mai poate ivi ceva, mai ales așa din punct de vedere, nu știu, sufletesc, dacă mai este ceva pe acolo sau simte nevoia să se retragă cu totul.
La el apare așa, la el apare o flacără aici în sufletul lui, a început să pună valoare, să dea importanță, să-ți dea importanță, să zic așa, ceva în sufletul lui se aprinde la un moment dat. Și văd aici cartea scuzelor, a părerii de rău, nevoia de a se întoarce. După o perioadă, este cumva povestea clasică, îmi vine să spun, chiar că o adevărată telenovelă aici, povestea clasică, în care, momentul în care voi doi vă separați, deși n-am văzut neapărat o separare, probabil că sunteți deja în separare, sau sunteți pe punctul să vă separați, nu știu, dar cam așa acolo mă duc cu gândul cărțile, da, cum se așează. Povestea clasică în care vă separați, el cumva se bucură de libertate, de felul în care el se simte acum că nu mai ești acolo să îi spui ce să facă, să zic așa. Că bărbații în general se plâng de treaba asta, că femeile le spun, le comandă ce să facă. Și simte așa nevoia de libertate, de wow, ce fain e, taci din gură că am scăpat de nebună, știi? Ceva în genul ăsta. După care, după o perioadă, își dă seama de fapt că nu e chiar așa și că nu se simte atât de bine de unul singur și care are nevoie de tine, și atunci intră exact în starea asta, da? De depresie, cum am văzut puțin mai devreme, după care își dă seama de valoarea pe care tu ai avut-o în viața lui, își dă seama de o trezire aici, de importanța pe care tu ai avut-o, de dorința aceea de a te întoarce în viața lui, de a-și cere scuze, de a ierta. Știi cum e? Na, e ca un copil. De obicei bărbații au energia asta. Acum îmi cer iertare de la bărbați, dar în general, nu zic că toți, Doamne ferește, dar în general bărbații au energia asta a copilului, da? Cu greu ies ei din treaba asta. Bun, la tine. La tine mi-apare o oarecare obsesie pentru el sau pentru altcineva, dar cred că pentru el ai o obsesie aici. Văd că tu încă îl mai spionezi, încă te mai uiți după el, încă ești curioasă să vezi ce face, pentru că nu te desprinzi cu totul. Iată, că nu te poți desprinde cu totul. Da? Ți-aduce aminte de momentele voastre plăcute, în care totul era ok, probabil, momentele voastre intime mai ales, așa, cumva și tu simți nevoia să te întorci cumva sau să, la un moment dat. Între tine și el, vezi, fiecare merge pe drumul lui. Da? Fiecare merge pe drumul lui, aici este o eliberare, între tine și el, cam așa se simte, cam asta e energia. Nu pare a fi o ceartă între voi, nu pare a fi ceva de genul scandal mare, după care o ruptură. Nu, parcă ați picat de comun acord, ați fost aici să vă separați. Și totuși, după această separare, se întâmplă lucrul ăsta. Da? Fiecare încă simte nevoia să se întoarcă, se uită în trecut, vă uitați peste umăr. Ok, hai să vedem. Ia câtă. Distanță, separare, vă spionați unul pe celălalt, căutați informații, căutați tot felul de căi, să vă vedeți cumva, să știți ce face celălalt. E foarte important pentru tine să știi ce face el. Și este foarte important pentru el să știe ce faci tu. Chiar dacă între voi doi este o distanță, poate eventual și o separare. În unele cazuri chiar nu este separare, ci pur și simplu sunteți la distanță unul de celălalt și atunci apare acolo automat acea neîncredere. Ceva de genul, oare ce-o face? Știi? Pentru că neavând control direct asupra situației, automat că se instalează teama, se instalează incertitudinea, se instalează un pic de... Chiar dacă unii dintre noi spun nu e așa, că nu, că am încredere. 100% n-ai cum să ai încredere, tot te gândești. Băi, bun. Iar un pic mai târziu, ce se întâmplă aici între voi, se pare că el începe să-ți trimite ție mesaje mixte, semnale mixte, în care nu-ți dai seama dacă mai simte ceva, nu mai simte ceva, pentru că nici el nu știe dacă mai simte sau nu mai simte. Dar toate aceste semnale pe care el ți le trimite, când bune, când rele, te fac pe tine să... parcă să te uiți peste umăr, știi, să te uiți în trecut. În alte cazuri este posibil ca el să rămână așa, într-o ceață din asta de nu mai știe ce și cum, are un blocaj emoțional, totul este dat peste cap pentru el, iar la tine apare o perioadă de voie bună, trăiești un moment plăcut, trăiești... Și vreau să clarific aici, să vedem de ce.
Pentru că aici am înțeles, e foarte clar, cărțile sunt foarte clare. Aici vreau să văd dacă toată situația asta este împreună sau separat. Hai să vedem la el. Scoatem pentru el o carte. Și avem așa, el este într-un 10 de cupe. Iar la tine, un 3 de cupe. Da, amândoi apăreți așa ca și cum nu, e împreună, cred că. Cred că este împreună. Cred că va fi ceva aici între voi. Posibil, nu spun neapărat că poate fi o împăcare, dar este posibil o regăsire, o împăcare, un moment. 6 de cupe aici, da, revedere, momentul acela în care vă întoarceți unul în brațele celuilalt pentru că ați constatat că nu puteți trăi unul fără celălalt, chiar dacă ați încercat. Iar aici, cu 10 de cupe și 3 de cupe, este acea primire înapoi, bucurie, da, momentul în care te întâlnești cu cei dragi, și inclusiv el cred că va fi acolo sau ea, dacă ești bărbat. Da? De aici nu cred că este neapărat o împăcare, dar apare un moment de regăsire. Da? De regăsire. Unde veți trăi ceva așa frumos. Poate fi o petrecere, de exemplu, la care mergeți amândoi, chiar dacă nu mai sunteți împreună. Sau poate fi pur și simplu un moment în care împreună cu prietenii, cu familia, cu cineva drag, poate și prieteni și familie. Îmi pare a fi o sărbătoare aici. Dar, na, o masă festivă, să zic așa. Și acolo apar cumva semne că vă vreți și că vreți să rămâneți împreună. Bun, dragilor, mai am aici un oracol, nu știu dacă ar trebui să mai scoți de aici o carte, hai să scot totuși una singură, mă tot uit la el, știi, rozul ăsta e foarte aprins, îmi atrage atenția și parcă nu mă pot abține, e așa ca o bombonică pe tortuleț. Hai să văd un mesaj, ce tip de relație sau ce se întâmplă între voi mai târziu. Iată o cărticică aici, da, uite, pe neașteptate oportunități, pe neașteptate conexiunea asta sau într-un moment în care nici nu te mai gândești, conexiunea asta se poate relua. Sunteți foarte diferiți unul de celălalt, dar ca întotdeauna, opozițiile se atrag. Bun. Cam atât, drăguțele mele și dragii mei. Sper că v-a plăcut. Eu zic că e o citire cât se poate de ok. Eu știți că vin cu mesajele așa mai direct, nu stau să le perii atât, să le mângâi, să le șlefuiesc, cum vin așa vin, asta e, cui se potrivește, cui nu, sănătate, ce să fac? Asta sunt eu. V-am pupăcit, aveți mare, mare grijă de voi, în primul rând, și nu uitați că nimic nu este pentru totdeauna și totul este schimbător. V-am pupat, numai bine, ceau, ceau, ceau!